dragi telespectatori, suntem la emisiunea Univers Creștin și ne propunem să vorbim astăzi despre viața duhovnicească. Intenția noastră nu este de a face o evaluare, ci mai ales aceea de a adresa îndemnuri și chemări. Trebuie să vă spun că subiectul pe care ni l-am propus comportă o complexitate deosebită tocmai datorită faptului că timpul pe care îl străbatem este unul care aduce foarte multe provocări la adresa vieții și conștiinței creștinului de astăzi. Invitatul emisiunii noastre este o cunoștință mai veche, preacuviosul părinte Paisie Furdui, starețul mănăstirii Bârnava. Mă bucur să fiți din nou oaspetele nostru, preacuvioase părinte, bine ați venit! Vă mulțumesc pentru invitație! Stimați telespectatori, subiectul pe care ni l-am propus este unul de mare vastitate. Sigur, în timpul scurt al emisiunii, în comparație cu vastitatea subiectului propus, vom încerca să aducem câteva lămuriri. Aș vrea, preacuvioase, să începem prin a ne spune ce trebuie de fapt să înțelegem noi prin viață duhovnicească. Atunci când ne referim la viața duhovnicească, se cuvine să înțelegem faptul că această viață este o viață nouă, o viață nouă în Hristos, pentru că Hristos este totul. Este bine să credem că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, că El este Mântuitorul lumii și atunci când noi dorim să trăim această viață nouă în Hristos, putem să facem acest lucru doar raportându-ne la poruncile Mântuitorului și la credința în El, că El este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu, în tot ceea ce facem. Deci, practic, o viață duhovnicească înseamnă a urma cuvântului Mântuitorului. Cu siguranță. Și cuvântului Sfintei Scripturi. Părinte, în ce măsură Sfânta Scriptură ne inspiră? Sigur că răspunsul comportă, aș spune, o foarte largă abordare. Dar când spun lucrul acesta, mă gândesc la cei credincioși. Ce ar trebui să facă vis-a-vis de Sfânta Scriptură? Să o cunoască? Cum? Cred că este foarte importantă citirea Sfintei Scripturi și mai ales a Noului Testament, pentru că noi atunci când citim Sfânta Scriptură, practic nu facem altceva decât citim Cuvântul lui Dumnezeu adresat nouă. Și noi nu putem afla, nu putem ști care este voia lui Dumnezeu, care sunt așteptările lui Dumnezeu de la noi, dacă nu citim Sfânta Scriptură. Eu recomand credincioșilor ca în programul lor de viață duhovnicească, în fiecare zi, dacă pot, să citească măcar 2-3 capitole din Noul Testament, ca să afle care este voia lui Dumnezeu, care sunt poruncile lui, iar apoi depinde de fiecare ce măsură le poate îndeplini. Ar fi foarte bun lucrul acesta ca zilnic să se citească din Sfânta Scriptură. Am înțeles, deci, părinte, că o viață duhovnicească înseamnă a trăi sub lucrarea Duhului Sfânt. Stimați telespectatori, sigur că trebuie să știți că există două căi pe care omul poate să meargă, pentru că vorbim despre calea vieții duhovnicești. Există o cale obișnuită a omului care se căsătorește, are familie, are copii și trăiește în lume, și există și calea monahismului. Calea monahismului este una deosebită de aceasta
Și iată că de multe ori, de multe ori, sunt unii care înțeleg că ar trebui să vadă între monahism și viața de familie un fel de divorț și de război. Nici de cum. De fapt, amândouă căile sunt lăsate de Dumnezeu ca să ne mântuim. Amândouă. Și sunt atâtea minunate exemple care ne arată că atât viața de familie, cât și viața monahală au creat sfinți. Preacuvioase părinte, vă rog să faceți câteva precizări în legătură cu aceste două căi, a familiei și a monahismului. M-am gândit și eu de multe ori la întrebarea pe care dumneavoastră, Sfinția voastră, mi-a adresat acum, pentru că această întrebare mi-a fost adresată sub diferite forme de-a lungul vieții de când sunt preot. Și eu întrebam de multe ori pe creștini câți călugări erau de față atunci când Mântuitorul Iisus Hristos s-a adresat lor cu cuvintele: fiți desăvârșiți precum și Tatăl vostru ce din cerul desăvârșit este. Sigur, o întrebare... Mi se pare, părinte, este pentru prima dată când aud această abordare, foarte interesantă. În Evanghelia de la Matei, în capitolul 5, Mântuitorul adresează acest îndemn la desăvârșire, această invitație de a urma calea care duce spre desăvârșire unor oameni simpli care erau cu lui față. Câți călugări l-ascultau acea predică a Mântuitorului? Ce vrea să însemne lucrul acesta? Lucrul acesta este foarte frumos. Lucrul acesta înseamnă că cuvântul Mântuitorului se adresează în egală măsură Tuturor. Fie că ești monah, fie că ești în lume, în sensul că, stimați telespectatori, cuvântul lui Dumnezeu, care este în Sfânta Scriptură, este unul pe care nimeni nu are voie să-l încalce. Sau încălcându-l, de fapt, păcătuiește și îl supără pe Dumnezeu. Vă rog, părinte, să continuați. Și sigur că tot eu răspund, pentru că această întrebare... În marea majoritate a situației rămâne fără răspuns, se blochează uneori creștinii când le adresează această întrebare. Nu era niciun călugăr și, exact așa cum ați spus, Mântuitorul invită pe toată lumea, pe toți creștinii, ca să urmăm calea care duce la sfințenie și la desăvârșire. Acum, sigur că cele două căi sunt diferite. Sfântul Ioan Gură de Aur spunea, parafrazez oarecum cuvântul lui, că nu există nicio deosebire între viața de familie și viața monahală, decât o singură condiție sau singura deosebire care despart cele două căi este aceea că monahii se luptă pentru a trăi o viață feciorelnică, deci nu se căsătoresc, nu au voie să mai căsătorească după depunerea făgăduinței monahale, iar creștinii în lume, ei au copii. Acum, referindu-mă un pic la ceea ce au ei în comun, pentru că ambii creștini, deci și cei care pășesc pe calea monahală, monahii, monahiile, cât și creștinii care se căsătoresc, urmăresc mântuirea sufletelor lor. Fiecare doresc să împlinească poruncile Sfinte Evanghelie, să împlinească voia lui Dumnezeu și în cele de urmă să se mântuiască. Doar că cele două căi sunt un pic diferite, în sensul că tot Sfântul Ioan Gură de Aur spune să nu facă călugărul cele ale creștinilor din lume și nici cei din lume creștine să nu facă cele ale călugărului. Pentru că în viața mirenească, în viața creștină, viața duhovnicească începe cu viața duhovnicească a tinerilor sau ar trebui să înceapă cu viața duhovnicească a tinerilor care se pregătesc ca să intre în viața de familie cu o anumită rânduială de viață duhovnicească. Și eu personal recomand tinerilor cu care intru în legătură ca fiecare să aibă un părinte duhovnic. Este foarte importantă prezența unui părinte duhovnic
care să-i ajute pe tineri și nu doar pe ei, și pe creștinii care urmează să se căsătorească de-a lungul vieții, cu îndrumarea lui, cu sfaturile lui, cu rugăciunile lui. Și cred că acești creștini au foarte mare șansă ca să facă tot ceea ce este bine plăcut înaintea lui Dumnezeu dacă au un părinte duhovnic care să le cunoască viața. Primul duhovnic este preotul paroh. Preotul paroh, pentru că el este cel care botează copiii celor care se căsătoresc, el este cel care i-a cununat poate pe acei tineri, pe acei creștini care s-au căsătorit. El intră în casele credincioșilor de multe ori în timpul lui an. El înmormântează pe cei care trec la cele veșnice. De aceea, prima mea recomandare pentru creștinii care doresc să urmeze viața duhovnicească, să trăiască o viață duhovnicească în lume, este să aibă un părinte duhovnic. Este foarte important. De aici, mai departe, cred că părintele duhovnic are menirea și datoria ca să le arate cât mai multe lucruri care țin de viața duhovnicească. El este mentorul lor duhovnicesc, spiritual, dacă vreți să folosesc un cuvânt și să înțeleagă cât mai multă lume. Și o să aș vrea să reluăm ideea pe care eu acum o spun. Rostul și rolul familiei, vă voi pune o întrebare, sper pe final să avem timpul necesar, rostul și rolul familiei, dar familia are o menire cu totul deosebită. Părinții, de fapt, ei înșiși sunt preoți. Sfântul Apostol Petru spune, voi toți sunteți preoți, și faptul acesta nu trebuie interpretat că toți sunt preoți, de exemplu, cum sunt eu și dumneavoastră, că suntem preoți care slujim la altar și facem Sfintele Tainei, ci fiind toți creștinii, stimați spectatori, fiind botezați, sunt preoți în sensul că slujesc lui Dumnezeu în multe feluri. Slujesc lui Dumnezeu învățându-i pe copiii lor, slujesc lui Dumnezeu făcând fapte bune, slujesc lui Dumnezeu aducând lumină în lume. Iată, această slujire face din familie o biserică mică. Părinte, aș vrea să trecem mai departe. Încă n-am terminat. Vreau să adaug ceva la cele două căi, viața monahală și viața călugăreață. Sigur, cei care urmează viața monahală au în vedere sfaturile Sfintei Scripturi. Mântuitorul spune la un moment dat, tot cel care a lăsat sau oricine a lăsat case sau frați sau surori sau tată sau mamă sau soție sau copii sau țarine pentru numele meu, însutit va lua în lumea aceasta și viața veșnică va moșteni. Și atunci monahii sunt cei care aleg de bună voie să renunțe la lume, să renunțe la proprietățile lor pe care le au, să renunțe la prieteni, la tot ce au lume, să intre într-o mănăstire și acolo să-și depună cele trei voturi monahale, ascultarea, fecioria și sărăcia, și să trăiască potrivit cu aceste voturi monahale, care practic acestea, dacă vor fi împlinite, le vor aduce harul Duhului Sfânt în inima și în sufletul lor și mântuirea. Acum, referindu-mă la viața de familie, consider eu că pentru a trăi o viață duhovnicească în familie este foarte important ca să înțelegem că păcatul nu are nimic comun cu viața duhovnicească, adică pentru ca noi să începem o viață duhovnicească în familie, este bine să conștientizăm care sunt păcatele cele mai mari care se fac și mai ales să vadă Dumnezeu intenția noastră bună și lupta noastră duhovnicească ca să putem renunța la aceste păcate. Deci Mântuitorul spune primele cuvinte pe care le rostește când iese la propovădire, ca și primele cuvinte ale Sfântului Ioan Botezătorul, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Deci viața duhovnicească începe tocmai prin această stare de pocăință. Și ca noi să conștientizăm pocăința, valoarea și importanța pocăinței pentru a trăi o viață duhovnicească, avem nevoie, așa cum spuneam la început, să citim Noul Testament, avem nevoie de asistența duhovnicească a preotului paroh, a părintelui nostru duhovnic, și să citim, sigur, cât mai multe cărți sfinte. Și la un moment dat vom afla
care sunt și păcatele pe care de multe ori le săvârșim și pe care poate n-ar trebui să le mai facem. Și vreau să vă spun și aici, dacă îmi permiteți, în două minute, o situație pe care eu personal am întâlnit-o la spovedanie și cu care m-am confruntat cu un domn director de aici, din Iași, care avea o situație financiară foarte bună, era căsătorit. Eu îl spovedeam atât pe el cât și pe soția lui, avea de acum un băiat mare, era bunic, avea și nepot și vine într-o zi la mine la spovedanie și îmi spune: Părinte Paisie, eu m-am hotărât să îmi refac viața. Și am spus: dar ce s-a întâmplat? A murit soția? Zice: nu. Zic: soția dorește să nu mai aibă relații normale cu tine? Zice: nu. A trecut soția la sectar? Nu. Soția spune viața în pericol? Adică nu. Deci din punct de vedere canone n-am găsit absolut niciun motiv de divorț. Zic: te-a înșelat cumva soția cu un alt bărbat? Zice: nu. Pe care motivul pentru care dorești să-ți părăsești familia, soția, să te recăsătorești? Și îmi spune: pentru că îmi place de altcineva. Și atunci am spus: uite, nu te supăra, eu nu pot să fiu de acord cu decizia pe care o iei și din punctul meu de vedere, biserica nu binecuvântează prea curvia, ceea ce faci tu căsătorindu-te cu o altă persoană. Această a doua căsătorie, cum o numești tu în situația ta, nu poate fi binecuvântată de biserică și eu nu te mai pot primi la spovedanie, că nu pot să vii la mine la spovedanie a doua zi și o să dezleg o stare conștientă pe care tu ți-o asumi de a trăi în preacurvie. Tu vei avea pretenție să te împărtășești, iar după Sfântul Vasile cel Mare, preacurvie este oprită 15 ani de la Sfânta Împărtășanie. Și a rămas neplăcut, surprins, când am aflat că el s-a dus, a găsit un preot care probabil nu știa starea lui, nu știa situația lui, probabil că nici nu l-a întrebat dacă are duhovnic, dacă are dezlegare de la duhovnic să căsătorească și l-a cununat. El a făcut o donație, probabil a făcut o donație de bani acelei biserici ca părintele să accepte să-l cunune și m-am întâlnit cu el ulterior după vreo 2 ani și când l-am întrebat ce mai face, mi-a dat un răspuns așa puțin ironic: părinte, a zis că Dumneavoastră n-ați dat binecuvântare și nu s-a putut, dar uite, la preotul X s-a putut. Și asta vreau să vă spun, sunt niște lucruri foarte, la care ar trebui să fie atenți creștinii din familie, pentru că sunt foarte mulți creștini căsătoriți a doua oară, care din punct de vedere duhovnicește, vorbind și după învățătura bisericii noastre, trăiesc în preacurvie și au primit binecuvântarea lui Dumnezeu pentru această stare, fără ca ei să conștientizeze acest lucru. Și nu mai spun că am mai întâlnit și alți creștini la spovedanie care săvârșesc păcate mari, mă refer la paza conjugală, la alte păcate mari, care și acestea nu intrăm în amănunte, dar recomand ca fiecare să aibă un părinte duhovnic care să fie orientat foarte bine după învățătura Sfintei Scripturi, după învățătura Sfinților Părinți și după să cunoască foarte bine canoanele bisericii noastre și să-i povățuiască pe acești creștini în așa fel încât să poată dobândi mântuirea sufletelor lor. Ceea ce spuneți cu vioșia voastră face parte din viața duhovnicească. Nu mă gândeam să mergem pe această pistă pe care ați deschis-o cu vioșia voastră, însă aș vrea să aducem poate câteva precizări pentru ascultători. Iată modul în care respectivul om a venit, n-avea niciun motiv să se despartă, el totuși s-a despărțit și s-a dus probabil la un alt preot care probabil i-o fi ascuns. Probabil că n-a fost sincer cu el. Și acela l-a cununat. L-a cununat. Deci, stimați spectatori, trebuie să știți că, așa cum a arătat părintele Stareț, această cununie, chiar dacă ea s-a efectuat, este una care duce cu sine un greu păcat.
și care înaintea lui Dumnezeu e greu de motivat. Sigur, există pocăința. Există pocăința. Dar și această pocăință trebuie să fie una pe măsură. Ori mă îndoiesc de vreme ce respectiva persoană cu atâta ușurință s-a despărțit de soția cu care a trăit ani buni și față de care nu avea niciun motiv binecuvântat ca să se despartă de ea. Și s-a căsătorit cu o altă persoană. Sigur, de aceea trebuie foarte mare înțelepciune. Din nefericire, starea aceasta de a trăi astăzi în concubinaj este una foarte des întâlnită, dar iată, nici asta nu îmi pusesem în program pentru emisiunea noastră. Ce vremuri trăim noi? Și acum am să încerc să spun ce vremuri trăim noi astăzi. Trăim un timp în care, stimați telespectatori, suntem parcă tot timpul supuși unei frici. Ne trezim mâine dimineață, va mai fi pace sau va fi război? Iată, nu știm. Deci, lumea de astăzi este într-o incertitudine. Ori această incertitudine care domină lumea, pe conducătorii lumii. Ei înșiși, conducătorii, s-au etichetat unul pe altul și, sigur, nu este menirea noastră și la o astfel de emisiune să repetăm ceea ce au spus, dar au avut cuvinte unul despre altul foarte grave. Ori faptul acesta mi se pare iarăși ne la locul lui, pentru că nu face parte nici dintr-o diplomație, dar cu atât mai mult din conștiința faptului că eu, în calitate de conducător, am menirea să-mi conduc poporul meu și popoarele lumii, pentru că când un conducător trebuie să gândească și la pacea lumii și la pacea tuturor, am menirea să conduc spre pace și spre bine. Ori iată, toți parcă sunt puși pe rezolvarea problemelor lumii numai conflictual și numai cu război. Apoi, iată, dragii mei, starea aceasta pe care o trăim atât de greu, o secetă care este îndelungată, știu că zilele acestea preacuvioase s-a dat chiar un mesaj de la prefectul Părinte Patriarh pentru rugăciune, în mod special pentru ploaie, pentru împotriva secetei. Și iată, căldurile acestea excesive, toate acestea vin fără îndoială și din starea noastră, aș spune că am greșit înaintea lui Dumnezeu, că l-am supărat. Cerul s-a mâniat pe noi și văzduhul s-a aprins și aerul ne frige și iată, n-ai unde să te adăpostești, cât este de greu. În limbajul obișnuit al credincioșilor spun ei, ne bate Dumnezeu, nu? Iată, din nefericire, trebuie să acceptăm acest lucru, stimați telespectatori, și să medităm. Este, așa cum spuneam chiar la începutul emisiunii, dorim ca prin această emisiune să facem niște chemări, să facem niște îndemnuri, să părăsim această viață și să fim mai buni și unii cu alții, mai iertători, mai drepți, mai frumoși sufletește. Părinte, vreau ca să trecem mai departe, să revenim oarecum. Stimați spectatori, iată, vedem că invitatul nostru de astăzi este un monah. Și mă bucur că din experiența cuvioșiei sale avem de învățat mult. Sunteți, precuvioase, starețul unei mănăstiri cu o veche tradiție, mănăstirea Bârnova. Cu o viață duhovnicească și care este mult revenită de mulți, pentru că aveți acolo mulți care vin la dumneavoastră. Nu vă rog să vorbiți despre programul liturgic, dar v-aș ruga, pentru că tot am vorbit despre monahism și despre, să ne spuneți despre mănăstire și despre viețuitorii. Care este aspirația și miezul viețuirii
duhovnicești monahistice. Așa cum spuneam și la începutul cuvântului de astăzi, scopul nostru și al monahilor, nu doar al creștinilor care viețuiesc în lume, cum spunea și Sfântul Serafim de Sarov în secolul al XIX-lea, este dobândirea Duhului Sfânt și căutarea sfințeniei, atingerea desăvârșirii sau a unui anumit grad de desăvârșire, pentru că știm că nu putem fi sau nu putem atinge desăvârșirea în viața aceasta în mod deplin. Și pentru asta avem cele trei voturi monahale, ascultarea, sărăcia și fecioria, pe care fiecare dintre noi ne luptăm să le îndeplinim așa, cum am făgăduit la călugărie. Mi-aduc aminte de câteva cuvinte rostite de Sfinții Părinți sau de mari duhovnici ai noștri, unii chiar trecuți în rândul Sfinților, în mod, adică recent. Sfântul Paisie Aghioritu spunea, Paisie Belicicovsi, pardon, de la Mănăstirea Neamț, că într-o ascultare este toată viața unui călugăr. Nu este ușor să renunți la confortul acestei lumi, la tentațiile acestei lumi, care, la provocările acestei lumi care ne sunt puse înainte astăzi, și să stai între zidurile unei mănăstiri, să te lupți tot timpul cu tine însuți, ca să poți cu patimile din tine, cu mândria, cu ego-ul, să stai voia întru toate, să te străduiești să faci o ascultare desăvârșită de mai marele tău, ca în cele din urmă să crezi în adâncul sufletului tău că împlinind toate aceste voturi monahale vei ajunge în cele din urmă să dobândești harul lui Dumnezeu, să dobândești pe Duhul Sfânt. Dar este o nevoință duhovnicească. Vedeți, Sfântul Iosif din muntele Athos, Gherond Iosif, el spunea sau învăța pe ucenicii lui în primul și în primul rând ascultarea și nu rugăciunea. Deși era un practicant al rugăciunii lui Iisus și care în privegherile lui se rugau împreună cu ucenicii lui 7, 8, 9 ore, 10 ore uneori, rosteau împreună: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, în fiecare zi. Și cu toate acestea a învățat mai întâi ascultarea și pe urmă rugăciunea. Atât de importantă este ascultarea. Sigur că la un anumit nivel această ascultare poate fi îndeplinită și în viața de familie. Să-și tai voia soția față de soț sau soțul față de soție. Ar putea să facă câte o săptămână exercițiul acesta. Nu. Nu câte o săptămână, câte o viață întreagă. Da, dar să facă prin rotație, adică săptămâna asta tu faci ce spun eu sau săptămâna viitoare, știți? Și atunci să cred eu că foarte multe lucruri poate s-a rezolvat. Am ascultat un părinte atonit care recomanda lucrul ăsta și chiar am rămas impresionat că într-o anumită măsură și această ascultare pe care noi suntem datori să o împlinim în mănăstiri poate fi aplicată și în viața de familie. Dar rămâne, sigur, o luptă de toată viața, o luptă cu noi înșine pentru împlinirea voturilor monahale. De fapt, părinte, vă pun o întrebare pentru telespectatori în mod deosebit. Spuneți-mi ce din ceea ce cere Dumnezeu omului care trăiește în familie și ce din ceea ce se cere unui călugăr ar putea să nu îndeplinească unul sau altul. Nimic. Am răspuns tot eu. Nimic. Tot trebuie să facem. Tot trebuie să împlinim. Deci, se poate mântui, de exemplu, un om din lume trăind în minciună? Nu minți și călugărului și laicului. Nu minți. Nu fura. Nu te mândri. Iată, lucruri. Fă milostenie. Fii plin de dragoste. Vezi-l pe semenul tău ca pe Hristos. Poartă-te ca față de Hristos. Deci toate lucrurile acestea pot fi eliminate fie de la laic, fie de la monah. Știți că spune la un moment dat Sfânta Scriptură că dacă le împlinim pe toate și o singură poruncă nu împlinim, suntem vinovați față de toate poruncele. Exact. Și aici, ca să adaug, îmi vine în minte un gând acum,
Noi, ca preoți, am primit foarte multe de la Dumnezeu. Avem poate mai multe daruri decât creștinii simpli și știm că Mântuitorul așteaptă mulțirea talanților și a darurilor pe care El le-a încredințat fiecăruia dintre noi. Eu mă gândesc tot timpul că ceea ce spunea Mântuitorul Hristos în Sfânta Evanghelie, celui ce mult i s-a dat, mult i se va cere, și celui ce i s-a dat puțin i se va cere mai puțin. Eu dacă știu multe și nu fac sau nu mă străduiesc să fac, voi fi bătut mai tare decât cel care n-a știut voia lui Dumnezeu. Responsabilitatea extraordinară. Și n-a făcut-o, într-adevăr. Și aici cred că este un gând de cugetare la care ar trebui să cugetăm mai mult noi cei care conștientizăm foarte multe lucruri în ce privește voia lui Dumnezeu, relația cu Dumnezeu, și nu avem niciodată vreun motiv să credem că am făcut tot ceea ce am fi putut face în relația cu Dumnezeu. Așa că ne putem aștepta de multe ori la bătăi mai mari, ca unii care n-am făcut atâtea lucruri pe care am fi putut să le împlinim. Și aici le spun credincioșilor, și nu le-am împlinit, le spun credincioșilor să nu uite niciodată la spovedanie când se duc să mărturisească acele păcate ale lipsirii, le numea Părintele Cleopa, acele păcate care le-ai făcut, poate, și n-ai conștientizat că sunt păcate, sau acele păcate care, acele fapte bune pe care ai fi putut să le faci, și nu le-ai făcut, dintr-un motiv sau altul. Acestea se numesc păcate ale lipsirii și într-o formă de mărturisire am putea spune n-am făcut faptele bune pe care aș fi putut să le fac în viață și n-am evitat prilejurile de păcătuire pe care aș fi putut să le evit. Îmi amintesc că prefericitul Părinte Patriarh Daniel spune că ne va întreba de Dumnezeu despre binele pe care am putut să-l facem și nu l-am făcut. Exact. Acestea intră la păcatele lipsirii. Stimați telespectatori, Mănăstirea Bârnova este o mănăstire cu o istorie bogată, care ne vorbește despre credința și spiritualitatea sufletului românesc. Plecuvioase, știm că de curând ați avut acolo lucrări masive de restaurare. Știu că au durat câțiva ani buni. Câți ani? 6. Și am fost pe acolo, am văzut lucruri extraordinar de frumoase care s-au făcut. Ați avut de curând sfințirea acestor lucrări. De asemenea știu și iată, vedeți că viața merge înainte. Știu că vă confruntați cu probleme deosebite din cauza unor infiltrări de apă. În pofida faptului că este secetă, acestea continuă să fie un pericol care pot să aducă prejudicii lăcașului. Ansamblului. Vă rog să ne spuneți câteva cuvinte, pentru că toate acestea fac parte din viața mănăstirii. Restaurarea, sfințirea, problemele cu care vă confruntați. Da, într-adevăr, am avut un proiect cu fonduri europene pe care l-am finalizat anul acesta. Un proiect pe care l-am început în urmă cu 6 ani, în anul 2018. Și provocările care ne-au rămas după finalizarea acestui proiect sunt legate, așa cum spuneați, Sfinția voastră, de niște infiltrații de apă care, având în vedere faptul că pânza freatică este foarte sus, mai ales când plouă, dar nu numai când plouă, chiar uitați acum în perioada aceasta de secetă, se infiltrează încet, încet apa în beciul casei monahale, a casei Dafine Doamna, și acest lucru ne pune în situația în care să nu putem folosi încă deocamdată beciul aceste case. Sigur că noi am luat măsurile care puteam să le luăm. Am făcut un proiect pentru construirea unui dren, ca să încercăm să drenăm toate apele
care vin din Amonte, de pe dealul Pietrăriei, și nădăjduim ca, cred, cât mai repede posibil, în următoarele, poate o săptămână, două, să începem lucrările de amenajare a acestui dren, tocmai pentru a opri scurgile de apă sau infiltrațiile de apă care vin sub casa monahală. Și încet, încet, ele și-au făcut apariția acestei infiltrații de apă și sub biserică, sub fundația bisericii. Este o mare provocare care se pare că va trebui cu ajutorul Dumnezeu să o rezolvăm, doar că provocarea aceasta rămâne doar în sarcina noastră a mănăstirii, este o provocare financiară în primul și în primul rând, având în vedere costurile care nu sunt tocmai mici, este o sumă de aproape 400.000 de euro ca să construim acest dren în afara zidului mănăstirii, dar nădăjduim cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ajutorul ctitorilor mănăstirii noastre, avem pe Miron Barnoschi, care este primul voivod martir român, moare în ziua de 2 iulie 1633, înaintea lui Constantin Brâncoveanu, care decedează, se taie capul în 15 august 1714, și cu rugăciunile lor, cu rugăciunile Sfântului Mare Mânce Gheorghe și a Sfântului Mare Mânce Ioan cel Nou de la Suceava, care sunt ocrotitorii mănăstirii noastre, să putem să ducem la bun sfârșit și aceste lucrări de împiedicare a infiltrațiilor de apă, acest dren. Sigur că, vedeți, stimați telespectatori, sunt probleme deosebit de grave, de grele și costisitoare. Sigur că mă gândesc, părinte, trebuie să, nu știu, vă va fi greu de vreme ce abia ați epuizat niște fonduri ca din nou să le accesați? Nu mai pot accesate, pentru că aceste lucrări nu fac parte, adică nu au făcut parte din proiect. Da, sigur. Trebuie făcut ceva și iată, aici este... Ne adresăm și telespectatorilor și ne adresăm tuturor și forurilor care pot să facă lucrul acesta, să fie alături de dumneavoastră. Părinte, la începutul emisiunii am vorbit despre provocări ale timpului contemporan. Sigur că noi vorbim aici, deși despre viață mănăstirească, dar telespectatorii noștri cei mai mulți se trăiesc în familie și puțin sunt, poate chiar în mănăstiri, care vor asculta emisiunea noastră. De aceea ne adresăm familiilor în mod deosebit. Și vorbim despre niște provocări ale timpului contemporan, care vin și distorsionează viața creștinului. Și fapt de mare gravitate, ele chiar pot să ducă la pierderea mântuirii, spunem noi în limbajul nostru și în obiceiul nostru, dar pot să ducă și la grave, aș spune, deranjamente în societate, pentru că răul duhovnicesc are consecințe și în lume imediat. De aceea vă rog să ne atrageți atenția asupra câtorva provocări ale timpului nostru și despre cale pe care ele o cultivă. Cred că sunt într-adevăr multe tentații, multe provocări, multe ispite, multe lucruri care, dacă ar fi să folosesc un cuvânt, le-aș numi distrageri. Lucruri care ne distrag de la focusul nostru, de la concentrarea noastră pe care ar trebui să o avem în primul și în primul rând pe căutarea împărăției lui Dumnezeu. Duhovnicește ne înșeală. Da, ne înșeală. Vedeți, Mântuitorul spune în Evanghelia de la Matei, în capitolul 6, versetul 33, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui și toate celelalte vi se vor adăuga vouă. Ei, tocmai la acest lucru cred eu că ar trebui să fim foarte atenți. Ce înseamnă mai întâi? Cum ne prioritizăm ziua? Cum ne prioritizăm activitățile în cursul unei zile?
Pentru că de multe ori apar acele distrageri sau mâncători sau hoți de timp care, și aici nu intru în amănunte, le știm prea bine, prețelele de socializare, mediul online, Instagram-ul, Facebook-ul, telefoanele, televizoarele, toate aceste lucruri care nu fac altceva decât ne abat de la scopul nostru prim. Căutarea mai întâi a Împărăției Lui Dumnezeu. Eu îi provoc de multe ori pe creștini cu întrebări, îmi place să le adresez întrebări, tocmai pentru ca să-și răspundă ei înșiși în mintea lor, în conștiința lor, să găsească ei răspunsurile potrivite, fiecare pentru el, ce ar trebui să facă în aceste timpuri sau în aceste vremuri. Pentru că, vedeți, confortul, libertinajul sau viața aceasta pe care unul consideră că sunt liberi să facă ce vor și când vor, nu sunt compatibile cu tarea Împărăției Lui Dumnezeu. Că Mântuitorul spune, în lume necazuri veți avea, strâmtă și îngustă calea care duce la viață și puțin vor merge pe dânsa. Și atunci le adresez creștinul această întrebare, ceea ce fac eu astăzi mă apropie de Dumnezeu? Da sau nu? Dacă te apropie acel lucru care îl face, acea activitate pe care o desfășori de Împărăția Lui Dumnezeu și te ajută să dobândești Harul Lui Dumnezeu și Harul Duhului Sfânt, atunci poți să faci acel lucru. Dar dacă nu te apropie de Dumnezeu, atunci gândește-te de 2 ori, de 3 ori, de 5 ori, dacă merită să pierzi acel timp valoros dat ție de Dumnezeu, să-l cheltuiești în lucruri inutile și în acele distrageri care caută să-ți umple timpul, să te facă ocupat. A fi ocupat nu înseamnă a face întotdeauna voia lui Dumnezeu. Sigur că da. Și trebuie să fim ocupați cu lucruri de folos care să ne aducă rezultate în viața noastră. Și cel mai important decât mântuirea sufletului, cum spune Mântuitorul, ce va folosi omului dacă toată lumea o va câștiga, toată lumea o va dobândi, iar sufletul său și-l va pierde. Iată cum a spus dumneavoastră, aceste provocări se infiltrează în viața noastră, prin viu grai, în familie, în convorbirile dintre tineri, dintre oameni, se infiltrează tot, cum ați arătat, prin sistemele de comunicații tot mai sofisticate, mai atrăgătoare. Și ele aduc informații care pot să fie bune, dar pot să fie și rele și care odată cu ele aduc și, aș spune, o chemare spre rău sau spre bine. Și într-un anume fel, iată, aceasta am spune că este o educație pe care omul o primește de la lume, deși știm că educația trebuie să fie cea care formează pe om și îl cheamă spre valori și îl face ca la rândul lui el însuși să fie creator de valori. Părinte, având în vedere evoluția tehnică, care nu poate fi oprită, și societatea care se bucură de toate aceste cuceriri ale științei, de această evoluție și care folosește toate acestea, ce credeți că ar trebui să știe omul contemporan pentru ca viața lui spirituală duhovnicească să nu fie afectată? Ați anticipat, dar vă rog să lărgiți. Spuneați adineaori că informația ne educă. Într-adevăr, informația este foarte importantă. Și informația o primim pe diferite căi. Pentru asta este foarte bine să fim atenți întotdeauna de unde ne luăm acele idei, acele informații, de cine ne lăsăm îndrumați, de cine ne lăsăm influențați în viață și în viața duhovnicească și nu numai, pentru că acele informații pe care noi le primim pe diferite căi, cum ați spus, să ne fie utile în primul și în primul rând la mântuire. Doar că această informație, oricât de importantă ar fi, dacă nu este aplicată, nu ne ajută cu mare lucru. Informația necesită
aplicare, făptuire. Degeaba citesc eu 5 cărți despre și rugăciune. Încă o precizare neapărat necesară. Informația necesită aplicare și totdeauna în conformitate cu voia. Cu siguranță. Deci, cu siguranță, în conformitate cu voia lui Dumnezeu. Vreau să mai spun ceva. Deci, cea mai mare provocare este să trecem de la ști la a face. Pe mine nu mă ajută foarte mult dacă citesc 5 cărți despre rugăciune, dacă nu trec de la a ști ce înseamnă rugăciunea, cum să mă rog, unde să mă rog, cât de dator sunt să particip în fiecare duminică la Sfânta Liturghie. Nu mă ajută absolut deloc informațiile referitoare la taina Sfintei Spovedanie, că sunt dator să fac o spovedanie generală din copilărie, că trebuie să mă spovedesc, să mă împărtășesc cât mai des cu Sfintele Taine. Și toate aceste informații, informația despre milostenie, cum spuneați că sunt dator să facem milostenie, dacă eu nu trec de la a ști la a face. Adică chiar trebuie să mă duc duminica la biserică, la Sfânta Liturghie. Să nu mă rezum doar la faptul că mai pot să stau și acasă să ascult la aparat Sfânta Liturghie. Chiar trebuie să mă duc să rog pe preot să mă spovedească din copilărie, să îmi șteargă Duhul Sfânt toate păcatele pe care le-am făcut în viață. Chiar trebuie să ies din casă, să ies din acea zonă de confort, să mă duc să fac niște fapte de milostenie. Și toate aceste lucruri cred că ne ajută foarte mult sau ne ajută doar dacă le vom și face. Altfel, dacă nu, și sigur, toate se leagă una de cealaltă, toate aceste fapte bune, pocăința trebuie să o avem în primul rând în vedere și aici putem vorbi o zi întreagă doar de pocăință. Ați subliniat la început, rolul și rostul cunoașterii Sfintei Scripturi. Da. Și foarte deseori știm că marii părinți spuneau la nimic nu-ți va folosi dacă vei cunoaște și nu vei împlini. Exact ceea ce spuneți dumneavoastră, adică această cunoaștere care o adunăm în noi, dacă ea poate să fie o comoară sau poate să fie o acuză. Și am să spun exact ce înseamnă lucrul acesta. O acuză. O comoară este atunci când cunoașterea aceasta pe care o am, o trăiesc și o împlinesc în fapt și este o acuză când știu că trebuie să fac ceva bine sau că nu trebuie să fac ceva rău și fac. Deci, iată... Păi știți că există în Pateric acel părinte care s-a dus la cel mare avă să ceară un cuvânt de folos, a primit cuvântul de folos, a dus la chilia lui și pe urmă a trecut o perioadă îndelungată de timp și n-a mai venit la acel avă să ceară cuvânt de folos. Și ava s-a întrebat la un moment dat, dar uite, cu tare părinte n-a mai trecut deloc pe la mine. Și când s-a dus să cerceteze la chilia lui, l-a întrebat, dar n-ai mai venit pe la mine să-mi ceri cuvânt de folos? Păi că nu, că încă nu l-am împlinit pe cel pe care mi l-ați dat. Și da. După ce îl voi împlini, zice, vie și adoară, dar n-am împlinit un cuvânt și atunci n-ar rost să-mi vin să-mi dați al doilea cuvânt, că nu l-am împlinit pe primul. Precurioasă, vă mărturisesc că discuția cu dumneavoastră mi-a făcut o deosebită plăcere. Regret foarte mult că timpul a zburat și iată, suntem pe final. Aveam aici încă multe, multe, știți, și dumneavoastră, multe întrebări. Am discutat puțin înainte pe care aș fi vrut să vi le pun. Pe finalul emisiunii, într-un minut, viață duhovnicească astăzi, bombardată de atâtea lucruri exterioare. Care este în această luptă? Că pentru viața duhovnicească trebuie să fie o permanentă luptă, fie că ești monah, fie că sunt în familie, lupta este aceeași și chemarea este aceeași. Veniți cu toții la mine. Ce trebuie să știe creștinul că trebuie să facă? O întrebare foarte bună. Aș vrea să vă răspund prin cuvintele părintele Efrem din Arizona, pe care l-am ascultat într-un videoclip pe YouTube în urmă cu ceva timp,
Și el spunea, probabil că a avut o descoperire dumnezească, era fiul duhovnicesc a marelui stares Iosif, Gheron Iosif, care a trecut recent în rândul Sfinților. Gheron înseamnă, stimați spectatori, bătrân înțelept, părintele bătrân înțelept Iosif. Și el spunea că în vremurile de astăzi Dumnezeu știe că nu mai avem timp foarte mult ca să-L dedicăm rugăciune și ne-a lăsat doar două rugăciuni pe care dacă le vom rosti în fiecare zi de cât mai multe ori cu putință, putem să ne facem sfinți. Și aceste două rugăciuni, spunea Părintele Efrem din Arizona, este rugăciunea, prima rugăciune, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă! Rostită de cât mai multe ori neîncetat, și a doua rugăciune, Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, sau Prea Sfântă Născătoare Dumnezeu, mântuiește pe noi. Și că dacă le veți rosti doar aceste două rugăciuni, să știți că vă veți face sfinți. Căutați, tot telespectatorii, cei care ne ascultă, să caute pe YouTube Părintele Efrem din Arizona și vor găsi aceste cuvinte, aceste sfaturi. Pe mine personal m-au ajutat foarte mult. Și sigur că pe lângă aceste rugăciuni, dacă mai avem și un părinte duhovnic cu experiență, celelalte lucruri ne va ajuta părintele duhovnicesc să le descoperim în timp, pentru că viața duhovnicească, creșterea duhovnicească este un proces și sunt diferite etape, diferite căi. Luptă continuă. Preacuvioase, vă mulțumesc din toată inima. Stimați telespectatori, am avut bucuria să-l avem ca oaspete pe Preacuviosul Părinte Paisie Furdui, staritul Mănăstirii Bârnăva. Am abordat un subiect vast și, cum vedeți, cu atâtea sunt convins că dumneavoastră ați avut și aveți în conștiința dumneavoastră și în mintea noastră multe întrebări și multe frământări. Poate că în parte am reușit să vă răspundem, dar dacă chiar poate că n-am răspuns la toate, măcar să provocăm o chemare și o atenționare. Vă mulțumesc, Părinte Stareț, vă mulțumesc, stimați telespectatori, și dumneavoastră pentru bunăvoința de a ne fi ascultat. Da, mulțumesc și eu.